Acum tăiem ciupercuțele și o să tăiem în continuare toate legumele, pentru că trebuie să ne pregătim că începe iepurele să-și facă de cap, imediat termină de a fi fiert. Și până atunci ne facem și noi de cap, terminând legumele de curățat și de tăiat. Și sunt super încântat pentru că încă așa carne în hrib n-am mai găsit de foarte, foarte multă vreme. Și chiar vă invit pe toți cei care găsiți astfel de ciuperci, astfel de boletace, nu aruncați papirele caduce. Nu otrăvesc mâncarea, nu se întâmplă absolut nimic, sunt la fel de consistente și la fel de bune ca și partea consistentă a ciupercii, ca și carnea care delimitează papirele caduce de carnea propriu-zisă și cuticula, așa cum vă spuneam, mea rămâne. Așa că fără nicio problemă, tăiați-le chiar major, pentru că ele sunt foarte gustoase, se simte gustul fiecarei bucăți în parte, mai ales pe lângă iepurașul care o să își impună aroma și legumele la rândul lor, o să iasă ceva de vis. Okay. Practic o să împart ciupercile, două treimi o să fie depus în momentul în care pun legumele ca să dea aromă și la sfârșit o să pun așa o mânuță bună de ciupercuțe, de astea așa cu bulețe poate mai micuțe, ca să fie aromă, cu împreună cu usturoi. Și usturoiul o să-l tai, asta chiar pe finalul, când deja totul e gata, să punem usturoiașul. Tot pe final, lângă ciupercuțe și usturoi, o să pun un pic de gogoșar care să plutească în supică, doar pentru a avea un pic de pastel de culoare, că contează foarte mult să placă și ochiului ce se va mânca. Și o să-l tai frumos feliuțe, chiar așa genul julien, care să plutească, așa cum spuneam la început, în supică. În supica, care de fapt va fi tocărința finală. Okay. Țelinuca. Exact cum vă spuneam la una dintre emisiuni, cea mai sănătoasă chestie posibilă. O să încercăm, fiind foarte consistentă, o tăiem în două, să vedem cât e, e proaspătă, e perfectă. Și după o tăiem fâșii mai mari, după care o să venim cu rondeluțe mici, ca să o călim împreună cu ceapa. Pentru că asta e cel mai important lucru, să fie călită cu ceapa, să rămână dulceața în țelină. Oricum este o legumă destul de ațoasă, destul de tare și tocmai de asta aș vrea să o călim prima dată repede, ca să nu dureze foarte mult iepurașul prin călire. Acum o să luăm ceaunul de pe foc ca să scoatem perile iepurile. Pregătim aici pe colțul de banchetă. Noroc că e foarte rece afară și pot să le iau cu mâna. E chiar fierbinte, dar deja ne-am obișnuit. Și punem frumos pe mâna. Și zeama să folosim ca și consome. Să știți detalii. Mai evaporă așa încetuț. Și de data asta nu o să punem ulei. O să punem o slăinuță senzațională care să lase jumările și în care să călească ceapa împreună cu țelina, așa cum am arătat la început. Și revenind la primul element care îl vom pune în mâncare, este o slăinuță proaspăt făcută de la un porculeț care, uitați-vă ce bine arată. Are și cărniță în ea și este natural de bună. Partea grasă ne interesează pentru că e foarte uscat iepurele și ca să dea un pic de grăsimuță. Și acum punem bucățele de slăinuță. Vedem cum dăm drumul așa încetut. Și lăsăm la foculețul mic până lasă jumara în ea. După care o să punem legumele cu un pic de apă. Cu un pic de sos, de fapt, de iepure, ca să poată să se pătrundă toate cele între ele. Țelină cu ceapă, normal.
Și o punem acum să sfârie un picuț în ceaun. Am lăsat un picuț de unturică. Numai bine. Focul exact cum ne place. Și dăm drumul. Conform tradiției. Și înainte de toate, lăsăm să stea un picuț. Să-ți facă damblaua. Și un pic de sare vine imediat. Conform tradiției, un picuț de sare. Care n-am lăsat-o departe de masă ca să vedem aici cum. Așa. Noi exagerăm cu ea. Lăsăm un picuț să călească. După care punem sosul. Hai să spunem, dacă doriți, tot așa, în varianta franceză, un consome de iepure. Și vă spun și de ce. Prefer să nu folosesc foarte mult ulei, că nu-i sănătos. Și atunci, în varianta de slăninuță cu ceapă, ea, practic, se va topi în sosul care, în sosul care o să-l pun imediat. Punem un picuț de consome, pentru că e foarte important, decât să punem ulei, mai bine lăsăm să fiarbă în prospăciunea lui. În prospăciunea lui toate cele. 5 minute să stea la foc molcom. Sperăm că nu mai pune flos sau altul pe el, fără să verificăm. Și acum așteptăm să se moaie. Mai momentul să dezosăm iepurile, pentru că arde foarte bine focul. O să începem să luăm bucată cu bucată. Pulpele, folosim și cuțitul. Din păcate, astea inferioare sunt foarte, foarte puțin generoase cu carnea. Da, încă e fierbinte, sincer vă spun. Îl mai las așa să mai respire. Așa. Și pulpele adevărate, și astea le vom dezosa ușurel. Carne perfectă, că vreau să fie, mi-am dorit să fie un pic așa mai în sânge, că să rămână tot așa fragedă, pentru că iepurașul a fost tânăr. Carnea se desprinde foarte, foarte ușor, se și vede bucata, că bucata aici e partea superioară, se vede cum se descalecă, vine și din zona, las, bucățele, așa o să și punem în mâncărică. Să luăm de pe fiecare în parte, de pe pulpiță, care oricum e fierbinte încă, dar uitați-vă, e fragedă, albă, proaspătă, așa o să-și arate tocălnița, desfăcută, în bucățele. Punem un picuț de măr, e senzațional de bun, gustos, pentru că e Ionatan și foarte bun. O să-l punem exact de data cu ciupercile. Deci, iată, oamenii, în general, localnici din zonă, vin exact la izvorul de care vă spuneam, pentru că e apă foarte proaspătă și foarte bună. Și tocmai asta e ideea. Ei vin, se servesc permanent și își duc și acasă. Și apa lor e foarte bună. Normal că nu e contaminată ca în orașele, ca în partea urbană. Dar este extraordinar de ține de sete, cu alte cuvinte. Și cred că e cel mai important lucru. Și oamenii și-au de aici, de la Cioroi, cum vă spuneam, pentru că e cea mai bună apă. O să vedeți, probabil că o să mai ne întâlnim cu ei pe parcurs, o să mai discutăm, să vă spună și dâns și cât poate fi de bună și cât poate fi de plăcută să o bei după o zi de muncă. Hai să începem să punem ingredientul de bază, ăsta care mie îmi place cel mai mult, dulceața de ardei copți. E o rețetă specială, interesantă, tot taică-mea o cop cel mai mult aici, peste 100 kg de ardei, și a ieșit așa o chestie senzațională. Eu vreau să vă spun că este un delicates. Și cui nu-i place să o savureze așa pe pâine prăjită sau așa, o să o punem în tocăniță. În tocănița care arde, care fierbe foarte, foarte bine. O să punem în cantitate mai mare. Da, este mango. Nu crește aici în zonă, pentru că am căutat și n-am găsit. Dar unde l-am găsit a fost într-un magazin. Și o să punem și mango, pentru că toate că e carnea fragedă de iepure, fiind iepurile foarte tânăr, o să punem și bucățele
cubulețe, dar cu tot cu coajă. De data asta merită lăsată coajă pentru că e senzațional de gustoasă și senzațional de bună. O să-l tăiem tot așa în feliuțe și cubulețe în ulterior, care o să dea acea aromă pe care uneori o simțim care ghimbirul, alteori o simțim care usturoiul. Mango o să dea o aromă mai mult decât plăcută. Nu vom excela în a pune foarte mult, pentru că unii nu doresc foarte mult dulceață în mâncare. Acum urmează să punem ciupercuțele cu mărul, cu mango, pentru că este exact momentul propice în care facem practic o cărniță de legume înainte de a pune iepurele. Și ciupercuța, moale și fragedă, va mai lăsa foarte multă apă, motiv pentru care nu va trebui să punem foarte multă apă în mâncare. Mango, la fel, va da dulceață. Mai amestecăm puțin cu lingura improvizată de Flo și vom face varianta bună, deci pentru că vine foarte mult fum pe noi. Așa cum știți, ciupercile sunt foarte hidratate. Conțin 98% apă, aproape ca și castraveții. Ele vor lăsa zeama aceea bună, o zeamă senzațional de consistentă și proteina vegetală, așa cum știți, este cea mai bună proteină. Practic, am putea să o mâncăm și așa, în zeama făcută de iepuraș. Dar să nu uităm că tocarea noastră este cu iepure, este cu legume. Pasul următor, consumeu rezultat. Îl răsturnăm peste binecunoscuta noastră adunare generală de legume, ciuperci, fructe și așa mai departe, peste care punem cărnița proaspăt dezosată, cantități mai mari să fie generoasă, să aibă gustul bun, e purat senzațional de bine, îi dăm drumul într-o cărniță și vede cum arată de bine. Să o lăsăm tignit la un foc micuț, să-și dea drumul aromele una de la alta. Preț de maxim 5-6 minute până ciupercile încep să scadă de tot. După care urmează să punem fructul de rodie, mai punem un pic de apă sau punem verdețurile și cu smântână și am terminat. Tăiem o rodie. Exact cum ne-am propus de la început, pentru că e foarte bună, e acrișoară, e foarte sănătoasă și are foarte mulți sâmburi, dar cei mai sănătoși. De ce? Pentru că trebuie să avem și un pic de vitamina C. Nu ne place să punem vin și de-astea, vom pune numai chiar ce scapără din sâmburi pe la rodie. O curățăm frumos, bucată cu bucățică. După aceea se mai curăță partea dură din ea și o să iasă un sos senzațional pe lângă iepurașul nostru, care este deja aproape gata. Deci, ce frumoasă, uitați-vă, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Arată ca benzenul, dacă stăm să o luăm așa, dar să nu intrăm în chimicale. Scoatem frumos sâmburei de rodie. În mod normal, la ruș, la asta le se spune cliucva, apropo de ruș. Asta se poate folosi foarte, foarte bine ca dulceață pentru înghețată. Este un sos senzațional făcut din rodii. Așa cum lumea face din rabarbăr dulceață, se poate face din rodii, din sâmburi de rodii, care sunt, pe lângă că zemoș și acruț, sunt și dulce și conțin foarte, foarte multă vitamina C. Între două rodii... poate să zică. E plin! Da, da, da. Sunt la maturitate, da, nu au inelaș, seamănă foarte bine cu piciorul căprioarei, dar nu sunt comestibile. Dacă ne uităm foarte bine, am mai uitat vaginata și asta este dintr-un ou, din cauza pământului nu se vede ou. Este singura amanită care nu are gulerăș. Dar în schimbare cu scoame, exact ca și amanita patrenia, care este foarte, foarte toxică, așa că vă rog să nu vă apropiați de ele, că nu sunt comestibile. Lucru care, chiar dacă îl găsiți toamna, preferați să nu mâncați ciuperci, numai cele care le cunoașteți. Am fost la o mică tură să vedem de niște ciuperci, dar am găsit numai ciuperci pentru dușmanii noștri. Și acum savurez mirosul
la preparat, la rețeta lui Vali și abia aștept să mă apuc să o testez. E superb, e luna noiembrie și vreau să vă spun că parcă ar veni primăvara, nu vine iarna. Vine, vine, și primăvara vine și rodia. O, ce bine arată! Este semplu senzațional, sunt foarte gustoși. Eu mai tot scos de pe capacele în care habitează, pe parcursul în care stau în fruct. Astea, un pic fierte. Da, și astea dau așa un gust mai acrut. În loc să punem vin sau alte combinații care se pun de obicei ca să dea o aromă de strugure sau așa, dar mă rog, e cluguva care nici măcar nu e cu alcool, e sănătos, e elegant, e foarte bun. Uitați-vă, începe să se pasteleze combinația. Și tu mai pui după rodii, mai pui ceva? O să, deci după ce scade, trebuie să mai scade cam 10 minute, o să pun, scoate de pe foc, pune în smântână și decorul de condimente care o să arate senzație. O să vedeți atunci. Trebuie să lăsăm să fiarbă în combinația toate și după 10 minute scoatem afară, mutăm ceaunul și punem smântânica și punem pătrunjelul, punem un pic de cimbru pentru că se pretează și o să fie ceva, un pic de mentă. Este aici în zonă, încă e foarte bună. O atașăm. Exact, care îi dă o aromă fantastică. După aia o scoatem frumos și bineînțeles ce urmează după aia? Să o mâncăm. Testul de final. Așa, să lăsăm să fiarbă în tignă. Văd că Marin a dat faliment și a fost, cum să spun, dat afară din job și Eti a luat locul, s-a ocupat de foc. Exact. Așa că niciodată ceaunul ăsta nu trebuie să stea. Trebuie să fie tot timpul plin. Încă aș mai pune niște apă să fie așa. Să fiu sigur că sătul, știi? Aici e superb. E excelent. Dacă n-ajung să montez imaginile, mi se face o poftă și o foame, știi? Și asta e cel mai nasol la montaj. Mai ales că am zis că nu mănânci la micul dejun. Da, nu mănânc dimineața. O să stai pofta de mâncare, o cafeluță. Și încă de acum, știi ce-i fain? De aici o văd de la distanță. Acolo văd detaliile, cum fierbe, cum se mișcă iepurele și toate astea, știi? Ei, vezi, no, asta e problema care am tot facem bucătăria lui Vale și experiența lui Flo. Hai să am apucat și am cumpărat niște caserole la care o să pun la fiecare care montați și dacă nu montați cine o să vadă emisiunea să sună la redacție, da. Mai aveți din caserolele cu mâncare. Și v-am pregătit, o să prezint la fiecare câte o caserolă cu papa, mai ales la montaj, că acolo am înțeles că sunt probleme mari. Și chiar dacă le băgați în microunde, deși nu sunt la fel de gustoase, dar o să vă placă la nebunie. Așa că sunt caserole generoase. Băftoși am fost cu ciupercile astea. Noroc cu natura. Că ne respecte, dacă o respectăm și noi pe ea, ne respectă și noi și de mâncare. Dacă o respectăm și noi pe ea, e exact, bine spus. Exact, bine. De asta ne bucurăm că putem să trăim și numai din natură, vorba aceea. Cheiem, eu aș spune o pledoarie pentru ciuperci, dar de data asta le spunem o pledoarie pentru iepure. Vom scoate cu totul. Atât de bun. Conform tradiției. Așa. La locul faptei. Așa. Polonicu, ăla adevărat. Este lângă mine. Trebuie să-ți un pic condimentele. Ce bine miroase. Stăm un picuț. Condimente. Uite, țin un pic și capacul de la smântână. Smântână. Sau, cum spune moroșanul, groștior. Tot o pui. Aproape tot. Haide. Dezmoci o să las aici. Sper să nu vină pădurarul acum, că nu o să ne așa. Așa. Ce cum te rog pe tine să răstol condimentele, și cam jumătate din ele, pe măsură ce atât ajunge. Cimbru, pătrunjel, rozmarin, mentă sălbatică. Inhalații pentru stomac. Și cam asta e ciulamaua noastră, tocărința noastră albă, de ciuperci de care spuneam. Și iepure. Cu iepure și bineînțeles cu dulceață de ardei copți. Și acum se vede pastelul de culoare prin albitură, care nu ne place cel mai mult. Și haideți să stăm 2 minute și să vă servesc, să vedeți dacă merită sau nu
să ne mai pierdem timpul vreodată cu astfel de mâncăruri. Eu zic că merită. Tu încearcă să faci cât mai multe mâncăruri din astea. Eu zic că ar fi bine, deci de obicei bucătarul trage așa un rând și gustă să vadă dacă senzațional. Da, să vezi și tu. Luăm. Simți dulceața, simți rodia, așa? Uh-huh. Luăm și tu, trebuie să încerci. Hai. E senzațional de bună povestea asta. Hai să vedem. Salivează. Asta a schimbat gustul foarte tare. Nu alea. Rodia. Rodia e odată. Aroma aia de vin, care ziceam că decât să pune vin, mai bine pune ceva natural. Mai natural decât strugurele. Hedy, hai la test, hai aici. Hai să vedem și pe Hedy, că trebuie tot să gustăm înainte de a vedea ce vorbea în okay. Eu gustat, pot să plece, noi rămânem. Eu cred de obicei v-am spus că avem casărole pregătite, că vorba aia acum. Minunată. Așa, nu, tare, mă bucur că vă place. Și să începem, să punem în vase. Hai să punem astea. Aia, că nu răstorn aia. Hai să vedem așa. Și acum hai să servim pe colegii mei dragi. Uite, punem un picuț de cărniță, un picuț de legumițe și un picuț de sos, așa cum îi place la Vali. Flo, dragă, se numește poftă bună. Așa, la fel un picuț de cărniță, un picuț de legumițe. Și sos cât de mult, un sos alb senzațional. Poftă bună și ție. Așa. Hai, Hedy. Hai să spun aici, un pic de cărniță, cu ciupercuțe adevărate și cu un picuț de sos. Senzațional de bun trebuie să fie. Asta e ciupercă. I-a dat o aromă senzațională și e tare fragedă. Că mi-ar putea să spun, mai mult îi place iepurele. Îmi place tot. Eu sunt convins că și ca un compot, îl numesc acum, pentru milonimea de legume și dulceața care am pus-o, are un gust senzațional. Deci vreau să vă spun că și pastelul cred că o să vă placă și vreau să vă spun, dragilor, să aveți poftă bună, pentru că se face foarte repede și foarte bine și iepurele este într-una dintre mâncărurile în care nu este așa de ațos, cum spune toată lumea, că e sec și ațos. Este senzațional de bun, de gustos, fără alte combinații, ținut în vin sau în alte, așa, așa, natural, cu smântână bună sau cu un iaurt pentru cei care vor mai slăbuți. Eu vă doresc poftă bună și Doamne ajută! Astăzi am învățat două lucruri, sau mai bine zis, două rețete. Una, cum să prepari un iepure fără să fie ațos și vă spun că e incredibil de bun. Și a doua, e prima dată când am auzit de dulceață de ardei copți. Deci e prima dată. Așa că cam atâta pentru astăzi. Ne vedem săptămâna viitoare și închei mai repede pentru că am ceva în farfurie. Și pofta e mare. Și pofta e mare. La revedere. Start. Pofta bună, dragilor. Sunteți la Transilvania Channel. Dacă nu ai timp să mergi la munte, Freewall îți oferă alternativa. Vino cu noi la Cățărat. S-a deschis pentru tine prima sală de escaladă din Cluj-Napoca. Avem panouri cu grade de dificultate diferite pentru începători și avansați. Cursurile de inițiere pentru copii și adulți vin în ajutorul celor care încearcă pentru prima oară escalada. Te așteptăm și pe tine! Fain, foarte fain. Texas. Promisiunea
neaventuri. Culinare. La pizzeria Texas, unde, într-un prietenos cadru rustic, găsiți diverse sortimente de pizza, spaghete, sandvișuri calde, ceaiuri naturale, clătite și alte bunătăți. Pe strada Tellerman 28, cartier Mărăști, pizzeria Texas. Comenzi la domiciliu la telefon 0264-445-384. Texas. O aventură pe gustul iubitorilor de pizza. Alphalas, cu sediul în Cluj-Napoca, este specializată în executarea următoarelor operații. Debitarea cu laser a tablelor de oțel inox-aluminiu, îndoire, strunjire, frezări CNC, sudură cu înalt grad de complexitate, montaj mecanic și electric, construcții de tablouri electrice și diferite automatizări, proiectare mecanică și softuri industriale. Alphalas vă așteaptă să apelați la serviciile sale. Dacă nu ai timp să mergi la munte, Freewall îți oferă alternativa. Vino cu noi la Cățărat! S-a deschis pentru tine prima sală de escaladă din Cluj-Napoca. Avem panouri cu grade de dificultate diferite pentru începători și avansați. Cursurile de inițiere pentru copii și adulți vin în ajutorul celor care încearcă pentru prima oară escalada. Te așteptăm și pe tine!